Acum, mă, Mișule. Păi eu le iau, bă, și pe de iau cu minciocul, pulă. Hai, ce-i dau că ca... Și merge și la apă, Mișu. Pe ce să fac la apă? Să vină peștele prima dată. Bă, prostule. Degeaba filmez apa, să vină peștele. De la Pavel, fără minciocul. Da, să mă, nu pot să-l scot. Aici, mă. Hai, țicu, Bă, pe romică cu minciocul, bă. E faină. E faină. Bă, bagă în apă minciocul, bă. Mă duc mai jos, mă duc în pulă. Că nu umbla după el, frate, bă. Bă, nu umbla după el, tu, bă. Adu-l încoa, ce Nu umbla după el. Nu umbla, bă, lasă minciocul numai așa, bă, că-l scapi, bă. Tu lași mai minciocul acolo, bă. E destul. E fain. Păi îl iau cu mâna, le-au băgat mea și pula. Hai, ooo, pe ce să fac cu ăsta, bă? A, s-a dus pe lângă, frate. Dă-te, frate, acolo. Nu pe, bă, nu pe firă. Sărane, lasă-l acolo unde e el, mă. Nu pe firă, căzut pe firul, bă, romică. Bagă. Dumnezeului. Nu așa să prinde un pește, Nu, nu, romică, că să rupe firul. Bagă, ăsta, Pavel, minciocul așa pe buriană. Că nu așa să prinde un pește. Romică, ia capul de acolo. Las că nu-l ies acum, crezi tu. Așa, așa. Nu-l prind cu mâna, îmi bat pula. Nu văd dacă pui mâna pe firul, îl pe firul, bă. Unde dă-l în pulă? Bă. Hai, nu mă țâră. Ui acolo, Pavele, băga mea și acum, iar. Că nu așa să faci. Tu lași minciocul la bă și aduc în Mă dă minciocul. în pulă că nu mă țâră. Nu contează cum îi. Nu, hai afară. Mă duce. Acum poți să-i dai, ia. Ia buta de mașină. Ce vreau, băta, să-mi bat pula în gura lui. Oprește, Mișu. O să le iau de acolo, de acolo. Nu-l